13 iulie, aducerea moaștelor Sfântului Dimitrie cel Nou la București, sărbătoarea capitalei. Capul Sfântului Ioan Gură de Aur, venit în pelerinaj de la Mănăstirea Vatoped, va îmbogăți celebrarea prin așezarea în Catedrala Patriarhală împreună cu moaștele Sfântului Cuvios Dimitrie cel Nou, ale Sfinților Împărați Constantin și Elena și ale Sfântului Nectarie, duminică, 13 iulie, de la ora 9, în transmisiune directă, va fi săvârșită festiv Sfânta Liturghie la altarul de vară al Catedralei Patriarhale. Cinstitele moaște ale Sfântului Ioan Gură de Aur vor rămâne la închinare pentru credincioși până în ziua de miercuri, 16 iulie 2025. Sfântul Dimitrie cel Nou în București, de 251 de ani.